Haideți să vă arăt cum am pregătit această cină delicioasă într-un timp foarte scurt și cu ingrediente la îndemâna oricui. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Avem nevoie de jumătate de ardei gras roșu și jumătate de ardei gras verde, pe care îi vom tăia în fâșii subțiri și lungi, exact așa cum puteți vedea și în imagine. După ce am terminat de feliat ardeiul, îl dăm deoparte și în continuare vom toca și un sfert de ceapă. Ceapa mea era destul de mare, așa că am tocat decât un sfert din ea. O tocăm și pe aceasta tot așa în fâșii subțiri. Mai avem nevoie și de jumătate de piept de pui, în jur de 300 de grame, pe care îl vom felia. Vom scoate fileuri cu o grosime de aproximativ 1 cm, după care din fiecare fileu vom scoate fâșii lungi, late de aproximativ 1 cm. Peste bucățile de piept de pui adăugăm sare, aproximativ un sfert de linguriță, piper măcinat după gust și de asemenea vom pune și aproximativ jumătate de linguriță de boia dulce pentru a da un gust cât mai bun pieptului de pui. Dacă aveți oregano și vă place, puteți să folosiți și puțin oregano. Apoi amestecăm foarte bine bucățile de carne pentru a-și lua condimentele. În tava de la cuptor punem hârtie de copt și acum vom începe să așezăm legumele, adică ardeiul roșu, îl punem într-o parte, după aceea și feliile de ardei verde, ceapa tocată și la final punem și pieptul de pui într-o parte a tăvii. Între timp preîncălzim și cuptorul la 200 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos. Acum peste ardei și peste ceapă adăugăm un praf de sare și de asemenea adăugăm și puțin ulei. Eu am folosit de măsline, am pus atât peste legume cât și peste pieptul de pui. Cred că a fost în jur de o lingură pe care am distribuit-o peste toate ingredientele. Punem tava la cuptor pentru aproximativ 25 de minute. Iar cât timp stau legumele la cuptor, ne ocupăm să pregătim un sos sau un fel de maioneză aromatizată și pentru aceasta vom pune un ou crud în recipientul unui mixer, peste care vom adăuga și un praf de sare, aproximativ un vârf de linguriță. Apoi punem 17 linguri de ulei sau 170 de ml sau măsurați cu paharul 3 sferturi de pahar din acesta normal. Mai avem nevoie și de un cățel foarte mic de usturoi pe care îl adăugăm tot aici, un vârf de linguriță de boia dulce și dacă vă place puteți pune și puțin oregano. Vom introduce mixerul vertical și vom mixa totul foarte bine în felul următor. Primele 15-20 de secunde nu ridicăm mixerul de la baza recipientului, îl pornim și mixăm la viteză maximă până când maioneza se va emulsiona. În momentul în care aceasta a început să se îngroașe, putem să ridicăm mixerul dintr-o parte în cealaltă pentru a termina de încorporat tot uleiul. În cazul în care nu doriți o maioneză cu oul crud, puteți să folosiți oul fiert. Pentru aceasta am să vă las rețeta de maioneză cu ouă fierte în descrierea acestui videoclip. Înainte de a termina maioneza, adăugăm și puțină zeamă de lămâie, 1-2 linguri, depinde de gustul fiecăruia. Mai mixăm încă puțin pentru a încorpora și zeama de lămâie. Și tot acum puteți gusta, dacă mai este necesar puteți să mai rectificați de sare și totodată să puneți și puțin piper măcinat. Este gata și maioneza, după cum vedeți are o textură extraordinar de frumoasă. O punem la frigider până în momentul în care o vom folosi. Între timp s-au făcut și legumele și pieptul de pui s-a rumenit frumos. Acum nu ne rămâne decât să începem să umplem lipiile. Avem nevoie de lipii din acestea mari, de 4 bucăți pentru ingredientele pregătite. Prima dată punem din sosul pregătit o lingură foarte plină, îl întindem așa pe suprafața lipiei, lăsând marginile puțin goale. Apoi începem să adăugăm din ardeiul copt, atât din cel verde cât și din cel roșu. Punem și puțină ceapă, după care adăugăm din pieptul de pui aproximativ 5-6 bucăți. Pe deasupra putem să stoarcem puțină zeamă de lămâie pentru un gust cât mai plăcut și terminăm adăugând puțin cașcaval ras, aproximativ 20 de grame pe fiecare lipie. Începem și închidem acum lipia cu grijă, împachetând dintr-o parte și din cealaltă, iar apoi rulăm până la capăt și ne asigurăm că ingredientele nu vor ieși din interior. Odată împachetată, o dăm deoparte și facem același lucru și cu restul lipiilor. Dacă nu găsiți aceste lipii, le puteți pregăti într-un mod foarte ușor acasă. În descrierea videoclipului vă voi lăsa linkul către rețeta mea de lipii.
Apoi punem o tigaie la foc în care adăugăm un filicel de ulei pe care îl întindem foarte bine în toată tigaia, lăsăm să se încingă foarte bine, după care așezăm câte 2 lipii în tigaie și le vom lăsa să se coacă aproximativ 1 minut pe fiecare parte. În momentul în care s-au rumenit pe o parte, putem să le întoarcem și pe cealaltă. În acest fel se vor încălzi un pic ingredientele, iar cașcavalul se va topi foarte bine. Lipiile sunt crocante la exterior și acum am să tai una pentru a vă arăta și interiorul lor. Și după cum vedeți, arată foarte bine și la interior, se vede pieptul de pui, cașcavalul topit și legumele. Ca să nu vă mai spun că miroase extraordinar de plăcut. Merg foarte bine cu sosul pe care l-am pregătit înainte și cu siguranță sunt pe gustul întregii familii. Încercați și voi rețeta și spuneți-mi în comentarii cum vi s-a părut. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like acestui videoclip și totodată să-l distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!